Salutare, dragi prieteni! Astăzi sunt pe Frăsinet, în data de întâi, cu copii, a pescuit. Vreau să zic că aici, băi fraților, să stă cu zilele... Ia-l, Nicolas! Se stă cu zilele la pescuit și prind oamenii ăștia cărășei ca palma și mai mici ca palma, deci aici este balta asta de miliarde. Și mă refer de miliarde în faptul că se fac miliarde pe acest canal de la Frăsinet, cu toate că nu bagă nimeni niciun pește. Băi, și oamenii totuși vin aici pentru a prinde cărășel ca jumătate palmă și ca palmă, ceea ce nu se mai prinde. Deci, odată se prindea asta, primăvară se prindea plătică mare, caraz mare, dar acum să stai nopțile pe aici ca un nebun să prinzi cărășei din ăștia de 10 grame cărășelul, adică trebuie să fii prea dus cu pluta. Și totuși văd oameni care stau aici de 2 zile, veniți de la Buzău, de la Ploiești. Ce mai avem aici? Ilfov, Bacău, Vrancea, avem mașini de Vrancea care vin la pescuit aici pe canalul ăsta, vă dați seama, deci o întreagă nebunie. Sunt sute de pescari aici care prind cărășel mai mare ca degetul, adică o nebuneală totală. Avem un nene pe partea care înjură de rupe vântul. Așa că, fraților, asta nu e pescuit, vă spun eu, asta e foame curată când vii să iei cărășel de ăsta cât degetul, câte 10-15 kg de cărășel de ăsta. Ce să vă zic, fire întinse și la cât mai mult cărășel de ăsta.